Pentru că tu, spre exemplu, dacă n-ai avut bani toată viața ta și ești rupt în cur, prima 100.000 vă spune că o spargi pe tot felul de prostii. Cumperi ceea ce îți lipsește. Da? După aia nu mai rămâi fără niciun bani și rămâi infame. Îți spune că următoarea 100.000 o să o apreciezi mult mai mult și probabil o să cheltui 50.000. Și după ce o să cheltui 50.000 și ai rămas 50.000, deci tu ai avut 200.000 în mână și ai rămas 50.000. După ce ai rămas cu 50.000, spune că următoarea 100.000, dacă va apare și aia în viața ta, că Dumnezeu nu dă la toți proștii, îți dă numai palme așa, da, peste ochi. Pentru că El ți-a dat de 2 ori 200.000. Dacă mai apare cu 100.000 a treia ta șansă, pe aia nu mai cheltui deloc. Da. Te pui cu burta pe carte și începi să te educi. Ați înțeles? Traderii cei mai buni, în schimb, sunt cei care au pierdut foarte mult la un moment dat. Foarte, foarte mult la un moment dat. Și de ce vă spun lucrul ăsta? Pentru că după ce au pierdut foarte mult la un moment dat și de obicei la începutul carierei lor, au fost foarte atenți după aia. Durerea te învață, nu binele. Nu e euforia. Euforia te îmbate și îți distrage atenția de la ceea ce este important. Înțelegeți?